Domnule Costel, Da. din cauza accidentului, operația v-a fost plătită și acum, folosind acest stetoscop, am să vă ascult. Ok. Ok. Bun. Mai întâi, îți ascultăm creierul să vedem dacă ești prost. Da, e prost. Acum, îți ascultăm inima. E moartă. Dar e moartă Doctore, te e sună moartă, cineva. e moartă de 5 ani. Stați, doctore, că sunt apelat de un pacient. Da, da, domnule pacient. Da, vă mulțumesc pentru apel. Sunt în timpul unei operații, deci poate mai încolo. Da, da, mănânc cartofi, îmi plac cartofii. Bine, domnule, vă trimit cartofii dumneavoastră. Da, domnule, da. Bine, pa. Domnule Costel Marian Hristos Ionata, știți, numele tău are 40 de numerici. Te ajut în cur. Haide. Trecem la faza 2. Măsurăm pulsul. Da, stați să aducem scaunul de puls, să vă pulsăm inima, că e moartă. Urcați-vă pe scaun, dacă puteți, dacă nu muriți, nu mă interesează. Puneți-vă halatul, dați-mi mâini, doar mâna am nevoie. O să îți punem ăsta de puls, să vedem cât rezistați dumneavoastră. Spuneți dacă doare, dar trebuie să trecem de 120, dacă trecem, spuneți-mi dacă doare. Nu, domnule. Nu, maximum e 120, domnule, să nu vă faceți griji. Haideți să începem. Te urăsc. O să vedem pulsul aici. Te urăsc. Stați. Arătați-mi pulsul. Arătați-mi pulsul. 120. Nu 120. E 200, domnule! Pulsăm! Pulsăm! Sunteți bine, domnule? Mă doare în cur dacă sunteți bine. În primul rând. Acum, în loc să vă ascult, se ascultă singur. Nu am auzit nimic, sunteți în regulă, puteți pleca. Va părăsi gagica, dar n-aveați, sunteți măritați de 20 de ani, dar n-aveți gagică. Ați primit un cadou de la domnul Bătrânov. Se numește mătate, nu, glumesc. Se numește să te faci bine. Fă-te bine! Bine, domnule, bine. Să te faci bine! Că dacă nu... Vreau să-l văd pe bătrân. Domnule, bătrânul, acum e într-o operație cu John Cena. Deci nu-l putem deranja. Poate vine el, poate, dar dumneavoastră sper să vă faceți bine până una alta. Costele!
Ce faci? Tocmai ce-am fost la operație. Stai că ți-ai uitat ochelarii în camera de fi. În camera acolo. Da, Costele! L-am învins pe John Cena! Bravo. Mulțumesc. Pe tine te-am învins, dracu! Ca să știi, am furat portofelul. Mai Costele, eu l-am furat primul! Bine. Am plătit operația din banii lui. Stați ce? Domnule! John Cena vă caută. Aoleu, fugă. Bun. Acum, tu treci în mașină. Trebuie să conduc chiar. Nu lăsați. Da. Agentul FBI! Agent FBI Unde a trăit? încă trăiește.